Maică Sfântă, pururea Fecioară, împărăteasa cerului și a pământului, auzi strigătele noastre umile și privește cu ochii tăi milostivi la noi, păcătoșii. În haina ta luminoasă ne pășoară și sub acoperământul tău ne adăpostește. Când ispitele ne înnăvălesc și când inima ne e zbuciumată, tu, care ai purtat în pântece pe Mântuitorul lumii, mijlocește pentru noi la Domnul tău Iisus, ca să ne dăruiască milă și iertare și să ne îndrume pașii pe cărarea cea dreaptă. Stăpâna noastră născătoare de Dumnezeu, când ne simțim rătăciți în noaptea ispitelor, trimite o rază din lumina ta divină să ne luminezi și să ne arate drumul spre împărăție. În timpurile de necaz și de sperință, în noaptea durerii și a disperării, fii tu scutul și pavăza noastră și adune alinare în sufletele noastre zbuciumate. Maică Sfântă, pururea Fecioară, sursă nesfârșită de dragoste și milă, ajută-ne să îmbrățișăm crucea cu bucurie și să ne umplem inimile cu dragostea lui Hristos. Mântuiește-ne de ispitele vicleanului și călăuzește-ne pe calea mântuirii, pentru ca în ziua aceea de apoi să stăm înaintea ta și a Fiului tău cu frunțile curate. În mâinile tale ne încredințăm sufletele și ne rugăm să ne păstrezi în curăție și sfințenie, până când prin harul tău vom ajunge în împărăția cerurilor, unde vei fi veșnic coroana noastră de bucurie. Maică Sfântă, pururea Fecioară, apără-ne și ajută-ne pe noi păcătoși și la ceasul sfârșitului primește-ne în corturile dreptilor, unde ne vom bucura veșnic alături de tine. Amen.